Ce se află dincolo de zidul de gheață? Există o teorie conform căreia Antarctica este de fapt marginea lumii, așa cum ni s-a spus, și că este de fapt un zid masiv de gheață care ne împiedică să aflăm ce se află dincolo. Aceasta poate părea nebunească, dar de ce crezi că aproape fiecare țară are forțe militare desfășurate pentru a proteja Antarctica și să nu permită accesul nimănui? Teoria spune că, dincolo de acest zid de gheață, se află alte continente care ne-au fost ascunse. Se presupune că acestea sunt locuite de civilizații antice, mult mai avansate decât am fost noi vreodată. Unele texte antice declasificate afirmă că oamenii din interiorul zidului de gheață sunt o variantă diferită a umanității originale și că au fost creați de extraterestri, cunoscuți sub numele de Anunnaki, pentru a fi o rasă de sclavi. Acest grup de oameni a fost creat folosind tehnologie avansată de ADN pentru a produce materiale pentru Anunnaki. Și când aceștia și-au dat seama cât de violenți erau creațiile lor, au folosit tehnologia lor antică avansată pentru a construi un zid de gheață, pentru a-i ține înăuntru și pentru a proteja civilizațiile exterioare. Desigur, totul este doar o teorie și nu este demonstrat a fi adevărat, dar mulți oameni încep să pună întrebarea: